la umbra unui sânci de dor, privesc vremea limpede, cum aleargă peste pietrele vii ale terei. Circulă zvonuri cum că totul se va depura. Eu stau liniștit, mă privesc în limpezimea gândurilor și ancorez apoi în pacea ta. Se întunecă amenințător, se izbesc nori vreme de vreme, se izbesc păreri de păreri, se învolbură pământul, gata să cadă, ca un greu hrănit. Dar la mine în casă e senin. Peregrinul merg și vin, iar de pacea lui Iisus nu-ți părăsi. Și așa va mai trece puțin. Și-am uitat sărcii pletoase legănate poftări adânci. Pace ne vei fi pentru veșnicie. Și-am uitat că am adormit printre stânci. Pe malurile unui râu, patru brațe, la umbra pomului vieții, privi vom veșnicia limpede ce va rămâne asupra copiilor tăi. Circulă zvonul, încă cineva va încerca să ne tulbure liniștea. Noi stăm liniștiți. Ne privim în limpezimea privirii lui și ancorăm apoi în cetatea noului Ierusalim. Pace ne vei fi, Doamne, pace ne vei fi în veșnicie.